Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem ce vrea să ne spună ceașca de cafea pentru perioada 9-15 iunie pentru cei din zodia Balanță. În primul rând aici văd o inițială de A. Această inițială de A poate fi numele unei persoane care va juca un rol destul de semnificativ în viața voastră curând, fie ca sprijin, fie ca partener, fie ca rival sau catalizator pentru o schimbare. Această persoană cu inițiala A poate să fie o zodie duală, cum ar fi Pești, Balanță, la fel ca și voi, sau poate că zodia Gemeni, da? Dar bineînțeles că puteți fi și voi, de ce nu? Pe lângă asta, mai poate fi o persoană care te influențează acum, conștient sau inconștient. Cineva care îți mișcă emoții, decizii sau chiar gânduri. Este bine să fii atentă dacă este vorba de altă persoană, ca nu cumva să te tragă în jos. Dar totodată, dacă e vorba despre tine, tot trebuie să fii atent sau atentă, pentru că este posibil ca anumite gânduri pe care tu le ai să te tragă în jos și să ai lipsă de curaj. Litera A mai poate însemna că te afli la începutul unui nou capitol, atât emoțional, profesional sau chiar spiritual. Este și un semn că trebuie să îți asumi inițiativa, să îți recapeți autoritatea personală și să nu mai stai să aștepți semne sau validare din exterior, pentru că tu ești începutul. Este posibil ca voi, când vreți să luați o anumită decizie, să spuneți: Doamne, dă-mi un semn să văd dacă e bine să merg în direcția respectivă. Da? Și poate uneori vedeți că vine semnul, poate alteori nu vedeți că vine semnul. Nu e pentru că Dumnezeu nu vă dă semne, ci pentru că uneori poate nu le vedeți. Sunteți atât de îngândurate, încât nu mai vedeți semnele. Și atunci este bine să nu mai așteptați, ci să porniți. Pe lângă asta, acest A mai vine și de la adevăr, de la autenticitate, de la asumare. Dacă ai trăit în ultima vreme într-un fel care nu te reprezintă, dacă ai zis da când ai vrut să spui nu, e timpul să revii la tine, la adevărul din vocea ta. Văd că primești și niște vești, dar ceea ce îmi atrage și mai mult atenția este faptul că săptămâna aceasta aduce o energie de transformare și chiar reevaluare. Nu știu dacă la voi se vede, aici este o pasăre destul de mare. Este un moment propice pentru a reflecta asupra direcției în care te îndrepți și pentru a face ajustări necesare în planurile tale. Este bine să fii deschisă la schimbare și chiar pregătită să iei decizii importante care îți pot influența viitorul. În dragoste, în plan sentimental, este posibil să simți nevoia de claritate și chiar stabilitate. Dacă ești într-o relație, comunicarea sinceră și deschisă cu partenerul tău poate consolida legătura dintre voi, iar pentru cei care sunteți singuri, săptămâna poate aduce întâlniri semnificative. Dar
este important să fii atentă la intențiile celorlalți și să nu te grăbești în luarea deciziilor. Pe plan profesional, săptămâna aceasta poate aduce provocări care te vor testa. Este esențial să rămâi concentrată și să îți menții integritatea în fața obstacolelor. Este bine să fii deschisă la feedback și folosește-l constructiv pentru a-ți îmbunătăți performanța. Chiar dacă primești un feedback negativ în ceva, este bine să te gândești unde ai greșit, de ce ai greșit și așa mai departe și să vezi ce poți îmbunătăți. Pentru că, până la urmă, și feedback-urile negative sunt constructive. Colaborările pot fi benefice, dar asigură-te că sunt bazate pe încredere reciprocă, pentru că nu în toate colaborările încrederea este reciprocă. Din punct de vedere financiar, aș putea să spun că ți se recomandă să fii prudentă cu cheltuielile și să eviți investițiile riscante. Analizează-ți bugetul și prioritizează economisirea. Oportunitățile de câștig, într-adevăr, pot apărea, dar necesită o evaluare atentă înainte de a te angaja în noi angajamente financiare. Ceea ce pentru o parte dintre voi este foarte bine, pentru că văd că în această perioadă 9-15 iunie puneți la cale o deplasare. O deplasare care are loc peste 4 puncte. Se poate întâmpla în această perioadă să te gândești la o plecare undeva și în 4 ore să și pleci sau 4 zile, dar se poate întâmpla să fie până la 4 luni de zile, da? Să planifici, de exemplu, o vacanță peste 4 luni de zile. Pe lângă asta, pentru o parte dintre voi mai poate însemna faptul, această călătorie, nu neapărat că faceți o călătorie fizică, ci mai degrabă că puneți în practică o călătorie interioară. În primul rând, nu știu, poate vă înscrieți la un curs, poate la o școală, poate o facultate, nu știu, fiecare dintre voi la ce vrea să se înscrie. Ideea este că, și probabil vă gândiți acum să faceți înscrierea și peste 4 luni să și începeți, da? Ceva de această natură, sau poate peste 4 luni să faceți înscrierea, la ce vă doriți voi, nu știu. Fiecare dintre voi e bine să se gândească și să începeți un drum nou, un drum care pentru voi e foarte stabil, în primul rând din punct de vedere interior. Și mai apoi, și bineînțeles că veți avea și alte beneficii, dar e un drum care aduce foarte multă prosperitate în viața voastră și totodată și oameni noi. Sănătatea ta în această perioadă poate fi influențată de nivelul de stres acumulat. Este important să acorzi timp pentru relaxare și activități care îți aduc echilibru. Practicile precum meditația, yoga sau plimbările în natură pot contribui la bunăstarea ta generală și, din nou, îmi vine să spun, chiar și la această parte de sănătate, poate că unii dintre voi chiar vă gândiți în această perioadă să faceți terapie poate la un psiholog sau poate că terapie prin constelații familiare, terapie prin Theta Healing și așa mai departe. Sau poate vă gândiți să faceți un astfel de curs și să predați și voi mai departe. Da? Deci este ceva pe partea asta de vindecare. Pe lângă asta, fii atentă la semnele corpului tău și nu ezita să consulți un specialist
dacă apar simptome persistente, pentru că, da, în unele situații sunt deja niște simptome, dar las, mă doare puțin capul, las că-mi trece. Doar că în această perioadă, acele simptome persistă și atunci este mai bine să mergeți la un medic. Surpriza săptămânii, sau poate că, de ce mi-a ieșit mie că o să faceți un curs ceva, pentru că vă dați seama că un anumit simptom persistă și atunci poate căutați pe internet să vedeți de fapt de ce, când, cum și așa mai departe. Da? Poate să fie și asta. Bun. Ca și surpriza săptămânii 9-15 iunie, o oportunitate neașteptată care poate apărea în viața ta, oferindu-ți șansa de a explora un nou domeniu sau de a-ți extinde orizonturile. Fii atent, fii deschisă la noi experiențe și nu te teme să ieși din zona ta de confort, pentru că această surpriză care vine înspre tine poate aduce o schimbare pozitivă și îți poate deschide noi perspective. Deci, o săptămână foarte bună pentru voi, cei din zodia Balanță. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!